deci primiți-le alături de inima noastră, de aprecierea noastră și de laura care o dăm Domnului pentru ceea ce a făcut aici la casa. Domnul să vă iubească și plata noastră să vină din partea Domnului. Traduceți, frate. Că acum nu mă înțeleg. I cannot translate because I'm recording. Mulțumesc mult! Înțelege spaniola. Plata să fie de plină din partea Domnului. Asta e mica noastră răsplată. God's behalf and our Asta e mica noastră răsplată. has been to us. This is a little reward from us, from our behalf. Facem... Mulțumim! Mulțumesc! Mulțumim! Facem... Pacea Domnului! Pacea Domnului! Mulțumim! Ce ne-am fi făcut noi dacă nu era în primele seri fratele Adrian și în seriul următoare fratele Daniel? Spuneți dumneavoastră, ce ne-am fi făcut noi? Și vă spun eu, am fi ridicat din numeri, am fi dat din coate și ne-am fi întrebat ce vrea să spună omul acesta. Că nu înțelegeam nimic. Dar dânsul și fratele Adrian au fost veriga de legătură. Veriga de legătură în cerul cel înalt, unde nu va mai fi nevoie de traducere. Domnul să vă binecuvinteze și să vă ajute să aveți parte de această experiență. Și pentru fratele Daniel, ce vine cu atenția, A fost o experiență plăcută și pentru mine, vreau să vă spun și am făcut-o cu toată bucuria. noi am simțit lucrul acesta și ne-am bucurat mult. Veniți din partea noastră aceste semne ale găsuirii și ale atenției. Vă mulțumim. Așa. Puteți să luați loc? Mulțumim și celor care au cântat, fie vocal,